Salutare lume! Astăzi vă voi arăta videoclipul în care l-am filmat pentru că nu pot filma cu Mobizen și am filmat pe cameră de la telefon. Da? Și dăm aici. Da? Focalizează și îi dăm drumul pentru Salutare lume! Uitați tableta aceasta care o să arăt. Vedeți? Scuze că lăguiește, nu știu ce are, băiatele, bă. Ce cu Mobizen azi? Oh, shit! Băieți, dacă am avut și tableta, dacă e... Mi-a spart tableta, bă. Oricum nu mai jucam pe ea. Uitați și ăsta ce-o fi. Mai nevoie. Și acum... Vedeți? Asta mă enervează și... What? Ai... Dai mă, da... Ce-o hai că și-o. Au! Wow. Hai că s-a spart ecran dacă e. Dar na, o vindeam și făceam și eu băi. USB, am vrut după măciuci. Ce-o fi, o fi. Hai. Șocă bun. Da, spatele n-are nimic. Nimic. Hai că dau și eu dacă e. Oh, coș! Copacul ăsta. Nu știu ce căuta coș ăsta, pardon. Găleata aia acolo, deci, da. Să vizionăm în continuare. Oh my god. What the fuck? What? Aici cred că o să editez. Sau? Nu. Era un copil în căruța aia și m-a lăsat repede în jos și am ținut telefonul sus. O căruță. Între picioare mi-a venit. Aproape în picior mi-a venit. În picioare, bă. Hai că... Răzbeți. Ce dreaptă e. Scuze, este floare. Ei, stăm, dar răzbeți să bine. Ei, trece doi oameni. Porumb bun, se vede? Oh my god. Asta e pentru star. Ăsta, David. Aveți David? Ne-a văzut și? Asta e placa cu visul. Asta e... Nu mă băgați în seamă. Nu știam ce. M-a văzut tabletă, dar... Mă tai. Te-ai prins? Mă tai. În fine... Hai că m-am... Nu mai pot arunca că... Mă tai. Oh my... Șocă bun. Nu că mă tai. Mă tai.
satisfaction. Au, se pleacă. Oh my fuck. Wow, ce asta? Albastră, ziceam, băieți. Puneți pauză dacă știți ce. Și îmi scrieți în comentarii acolo jos. Este fain așa. Mă strică la ochi. Și cam asta a fost. Nu uita să bubuiți acel buton de like și de subscribe. Eu am fost Alex, ne vedem data viitoare. Cam asta a fost videoclipul. Dacă ați auzit, dacă ați fost, ați văzut videoclipul, dacă ați văzut videoclipul, ați auzit ce trebuie să faceți, să apăsați butonul. Da, și cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, știți regulile, eu am fost Alex, ne vedem data viitoare. Pa, pa!